Bună dimineața, dragii mei, și bine ați venit la o nouă cafea de digitalizare. Dacă v-ați simțit vreodată blocați de o munte de informații, atunci acest videoclip este pentru voi. Fie că ești elev sau student și ai de învățat 10 sau poate sute de pagini, fie că ești profesor angajat sau antreprenor și trebuie să citești proceduri, legi sau poate chiar contracte interminabile, simți cum timpul tău fuge. Și timpul nostru este viața noastră. Sunt Claudia, profesor de informatică și la cafeaua de digitalizare nu vorbim despre tehnologie de dragul tehnologiei, ci vorbim despre o soluție, o cheie care ne deschide ușa către mai mult timp liber. La cafeaua de digitalizare de astăzi o să vă arăt cum parcurgeți un document de 50, de 100, de 1000 de pagini în doar câteva minute, folosind un asistent de inteligență artificială, gratuit bineînțeles, și cum obțineți esențialul din acel document. Soluția ne vine de la Google și se numește Google Notebook LM. Puteți accesa aplicația la linkul pe care îl vedeți acum pe display. O să vi-l las și în descrierea acestui videoclip. Sau puteți să vă instalați aplicația și pe telefoanele voastre. Dar trebuie să rețineți un amănunt foarte important. Aplicația are funcții minimale pe telefon, așa că sfatul meu este să o accesați dintr-un browser. Am accesat aplicația Notebook LM din browser. Priviți-o ca pe un asistent personal super inteligent. Tu îi dai dosarul cu problema, PDF-ul, iar el îl citește instantaneu. Dăm click pe Încearcă Notebook LM, ne-am conectat cu contul de la Google și selectăm opțiunea Creează un bloc notez nou, din colțul din dreapta sus. La această etapă trebuie să încărcăm sursa. Alegem un fișier de pe calculator. Vedeți că limita surselor este până la 50. În partea de jos a acestei ferestre de încărcare vedeți toate opțiunile pentru surse. De pe Google Drive, din link către YouTube sau site și chiar inserarea unui text copiat. O să merg pe opțiunea PDF și am ales să lucrez cu un exemplu clasic de coșmar. Regulamentul de organizare și funcționare a școlilor, ROFUIP. Are aproape 100 de pagini. Dacă îl citesc cap-coadă, pierd 3 ore, așa că îl încarc aici. Și gata. În doar câteva secunde i-a făcut deja un rezumat. Rezumatul acesta îl putem salva și ca notiță. Se generează o notă, o vedeți în partea din dreapta, unde se află toate opțiunile din studio. Prima mea nevoie este legată de o structurare rapidă, să nu mă pierd în detalii. Merg la secțiunea studio din partea dreaptă și aleg harta mentală. Aștept câteva secunde, nu o să ia foarte mult, pentru a genera această hartă mentală. Cred că la mine a durat cam 1 minut totuși. O să deschidem această hartă mentală și acum priviți diferența. În loc de pagini de text am o schemă logică. Văd categoriile, văd legăturile. Deja am economisit o oră de studiu. Această hartă mentală o pot descărca din colțul din dreapta sus. Mă întorc la opțiunea Studio și a doua nevoie a mea este legată de studiu activ, teste și fișe. Dacă sunt elev sau student și vreau să verific cunoștințele, sau dacă sunt profesor și vreau să verific cunoștințele elevilor mei, atunci am această opțiune de teste și fișe de studiu, pe care le pot obține din sursele mele. Apăs pe fișe de studiu, aștept câteva secunde. Cred că tot în jur de 1 minut și jumătate am așteptat. Îmi generează automat cartonașe cu întrebarea pe o parte și răspuns pe versul. Perfect pentru recapitulare rapidă înainte de examen sau la oră. Avem și opțiunea Explică cartonaș, dăm click pe ea și observați că în secțiunea de chat o să detalieze ce se află pe acest cartonaș. Super fain! La fel, aceste cartonașe le puteți descărca din colțul din dreapta jos de data aceasta. Aveți opțiunea de descărcare. Să vedem cum arată acum și un test. Ne întoarcem la opțiunea Studio, dăm click pe test. La fel, așteptăm câteva secunde sau în funcție de cât este de lung documentul. Cred că la mine va dura tot 1 minut și jumătate până va crea testul. Da, tot atât a durat. Să vedem cum arată și testul. Este un test cu itemi. Îmi arată dacă am răspuns corect sau nu. Am și opțiunea de explică, nu am răspuns corect, vreau să-mi explice, dau click pe explică și îmi detaliază în secțiunea de chat. Bineînțeles că în secțiunea de chat pot adăuga întrebări, pot avea o discuție directă. Merg mai departe cu acest test. Da, am greșit. Nu chiar.
Știam că sunt 40 de ore. Bun. Ok, mergem mai departe. Și acum vedeți cum arată și acest test. Înainte de fiecare dată, la finalul testului avem rezultatul, avem scorul, acuratețea, corecte, incorecte, omise, super fain. Ok, funcțiile automate sunt impresionante, așa cum ați văzut, dar sunt generale. Ne rezumă tot documentul. În viața reală avem însă nevoie de informații mult mai specifice. De exemplu, eu nu vreau să știu acum tot regulamentul. Eu vreau să știu doar cum să motivez absențele sau care sunt drepturile elevului. De aceea va trebui să folosim un instrument magic și anume să edităm ceea ce generăm. O să vă arăt cum se face acest lucru și este chiar impresionant. Toată lumea iubește funcția rezumant audio, podcastul, dar dacă apeși direct play, îți face o discuție generală despre tot documentul. Eu vreau un podcast doar despre drepturile elevilor, pe care să-l ascult în mașină sau să-l trimit elevilor. Uitați trucul. Nu apăs play. Apăs pe creionul mic de editare, din colțul din dreapta sus al butonului audio. De aici aleg cum să fie podcastul meu, care să fie formatul lui, limba în care să fie podcastul, ce lungime să aibă și descriere. Formatul este analiză detaliată, rezumat, analiză critică și dezbatere. Haideți să vedem cum arată o dezbatere. Limba rămâne, bineînțeles, limba română, prestabilit sau scurt. Dacă e o dezbatere, haideți să o lăsăm prestabilit. Și acum stabilim pe ce vrem să se concentreze gazdele AI în acest episod. Focusează discuția exclusiv pe drepturile elevilor, privind evaluarea și mediul școlar. Folosește un ton prietenos. Dăm click pe generează. Gata, a generat. I-a luat în jur de 5 minute pentru a genera un rezumat audio, un podcast. Trebuie să fim rezonabili pentru că este totuși destul de complex. Să ascultăm podcastul. Bun venit la The Debate. Astăzi intrăm în miezul unei transformări care, cel puțin pe hârtie, promite să schimbe fața școlii românești. Scenariul tău este idealist și, sincer, ignoră complet realitatea din cancelarie. E super fain, așa? Super, chiar îmi place. Bun, haideți să generăm acum infografic. Nu vreau un infografic general, voi selecta creionul meu magic, creionul de editare. Aici opțiunile sunt legate de alegerea limbii în care va fi infograficul, de orientare, peisaj, portret, pătrat. Voi alege portret, să zicem că îl trimite elevilor pe telefon și să aibă claritate. Să fie concis, să fie standard, detaliat. Îl voi lăsa standard și la descriere am extrage regulile privind motivarea absențelor. Atât. Să vedem ce va genera. Nu a luat mult, tot un minut și jumătate. Să vedem cum arată acest ghid. Îmi place cum arată. Vedeți cât de fain este? Pot da practic copiilor și să știe despre motivarea absențelor, care sunt regulile. Îl descărcăm din colțul din dreapta sus, îl descărcăm, sigur că îl descărcăm, pentru că avem nevoie de el. O să-l dau copiilor și colegilor. Bun, închidem această fereastră sau o minimizăm. Am descărcat deja ghidul. Să vedem cum arată și o prezentare. Și pentru prezentare, la fel, selectăm obiectul nostru magic. Nu vreau o prezentare generală. Să vedem ce avem aici. Formatul, dacă este o prezentare detaliată, să ai slide-uri pentru prezentator. Ne și explică ce este acest lucru. Selectăm slide-uri pentru prezentator. De data aceasta o să aleg limba engleză. Se zice că am un proiect european și vreau să le explic copiilor din altă țară care sunt drepturile elevilor din România. Să fie o de lungime scurtă această prezentare pentru că nu vreau să le răpesc prea mult timp. Cerința este legată de drepturile elevilor. Focusează discuția exclusiv pe drepturile elevilor privind evaluarea și mediul școlar. Folosește un ton prietenos. Focusează prezentarea, nu discuția. Deci formatul a fost cel de slide-uri, limba este engleză și de lungime scurtă și descrierea se referă la drepturile elevilor. Este data aceasta o prezentare în limba engleză, ca să vedeți că poate să genereze aceste obiecte și într-o altă limbă, indiferent de limba în care este sursa. Timpul de așteptare este și în funcție de complexitatea obiectului pe care îl generez. Eu am aici o singură sursă. La următoarea etapă o să vedem cum putem folosi mai multe surse. Gata, ia să vedem cum arată acum prezentarea noastră. Așa arată. Haideți să dăm un play. În colțul din dreapta aveți tururile. Vedeți că puteți să și trimiteți, să descărcați și play. Arată chiar foarte bine. Îmi place. Nu sunt multe slide-uri, nu sunt nici atât de puține încât să nu se înțeleagă despre ce este vorba. Și aceasta este prezentarea. O descărcăm. Dar dacă am nevoie de un text scris,
Aici facem combinație, chat plus editare. Pasul 1 ar fi să scriu un chat. Extrage regulile privind motivarea absențelor și sancțiunilor. Este o cerință specifică, foarte puțin eu o să le extragă. Am opțiunea de salvează într-o notă. Dau click pe ea și vedeți în partea dreaptă deja am nota. Următorul pas este să dau click pe mai multe și să aleg opțiunea convertește în sursă. Așa că acum o am ca sursă această notă. Deselectez tot regulamentul și pot acum să creez un rezumat audio sau un rezumat video doar pentru această notă. Sau fișe de studiu, teste, rapoarte, hartă mentală. Haideți să mai creăm o hartă mentală să vedeți cum arată. Să vedeți că nu conține informații generale și se referă doar la această notă pe care am salvat-o. O să doreze puțin pentru că este puțină informație. De ce am făcut acest lucru? Pentru că vedeți că harta mentală și rapoartele nu au opțiune de editare a răspunsului și sunt pe general. Bun, să vedem cum arată harta mentală. Dați-vă, se referă numai la motivarea absențelor și sancțiunilor, nimic altceva. Și am simplificat răspunsul, descarc această hartă mentală. Deci există tot felul de artificii prin care noi putem să folosim aceste obiecte astfel încât să avem rezultatul dorit. Putem să le combinăm. Am căutat o informație, folosind chat-ul, am salvat-o ca notiță și în opțiunile notiții am transformat-o într-o sursă. Am deselectat celelalte surse și am lăsat selectată doar această sursă pe care am obținut-o din notiță și apoi pot să generez orice obiect din studio. E super fain, așa-i? Îmi place foarte mult. Efectiv, parcă aici ai un întreg birou. Stai cu cafea în față, relaxat și doar dai click-uri. Mai scrii din când în când și câte o cerință. Jocurile s-au schimbat. Bun. Și am păstrat ce e mai spectaculos pentru final. Videoclipul. Dar vreau să ridicăm ștacheta. Vreau să fac un video despre bullying. Un subiect sensibil. Regulamentul nu e suficient. Așa că fac ceva magic și de data aceasta mai adaug două surse. Voi selecta regulamentul și voi deselecta notița. În partea din stânga aveți panou pentru surse și aveți butonul de adaugă sursă. Se deschide iar fereastra pentru surse și din partea de jos îmi aleg tipul sursei. În primul rând vreau să adaug un site, această pagină despre bullying de pe site-ul UNICEF. Copiez linkul și la surse dau click pe site și lipesc linkul pe care l-am copiat. Inserez. Observați în panoul de surse, am aici linkul cu această sursă. Mai adaug încă o sursă, de data aceasta o sursă în limba engleză. Copiez linkul acestui videoclip, dau click pe adaugă sursă, mă duc tot la secțiunea link și dau click pe YouTube. Este vorba de un videoclip de pe YouTube. Lipesc linkul pe care l-am copiat de pe YouTube și inserez. Ce vedeți aici, am surse multiple. Am un document PDF, am un link, am un website și am un video. Și acum vreau să fac un rezumat video folosind toate aceste surse. Mă duc la rezumat video, dar sigur că nu dau click pe rezumat video pentru că aș avea un video explicativ general. Îmi și spune aici într-o notă și dau click pe opțiunea de editare. Și vedem aici formatul, explicații sau rezumat. Chiar vreau explicații pentru fenomenul acesta de bullying în limba română și aici avem un stil vizual super fain. Vedeți câte stiluri. Dacă îl vreau pentru elevii de gimnaziu, o să vreau anime, pentru că știu că le place. Pe ce ar trebui să-i concentreze gazdele AI? Voi spune așa. Explică fenomenul bullying pe înțelesul copiilor, folosind toate sursele. Și apoi dau generale. Și așteptăm. Mai bem din cafea între timp. Abia aștept să văd ce generează. Dar bineînțeles că nu trebuie să stau cu ochii pe el. Gata, momentul adevărului, de-abia l-așteptam. Nu a durat chiar foarte mult, a fost vreo 5 minute tot. Să vedem ce a generat. Opțiunile le aveți jos sub acest video, aveți play-ul, aveți ecran complet, o să dau pe ecran complet. Salutare și bine ați venit! Probabil că știm cu toții regulile de bun simț, dar v-ați gândit. Hai să intrăm direct în subiect. Ce se întâmplă când cineva este răutăcios cu altcineva? E o regulă universală de respect. Dă soluții, nu doar vinovați. Care e, de fapt, miza? Iată răspunsul. Tot acest sistem există pentru un singur motiv. Să se asigure că școala e un loc sigur. Este wow. E ca un birou foarte bine ordonat și organizat și cu foarte multe opțiuni. În stânga avem sursele, pe centru avem conversația, în dreapta avem studioul și ceea ce generează. Puteți să ascundeți aceste panouri de la click din dreapta sus ca să faceți mai mult spațiu și panoul cu studioul îl puteți minimiza și acum îl aveți numai sub formă de pictograme.
în colțul din dreapta, configurați bloc notesul. Eu am avut prestabilit pentru toate opțiunile pe care le-am generat, dar vedeți că poate să fie un ghid de învățare personalizată, ca lungimea am mers tot pe prestabilit, să zicem ghid de învățare, poate să fie mai scurt ca să n-am multă informație, pot să personalizez și să scriu aici ce stil, ce sugestii am pentru ceea ce generează. Super, mega fain. Dacă nu știți pe ce să mergeți, puteți să luați prestabilit, ați văzut că generează obiecte foarte, foarte faine. Salvăm. O altă opțiune, dați click pe cele 3 puncte în colțul din dreapta și vedeți că puteți să ștergeți istoricul discuțiilor. Deci îmi place foarte mult. Alte opțiuni, putem să trimitem și altor persoane, totul gratuit. La setări, trimit feedback, eu am avut un rezultat în limba română, dispozitivul cum să arate, dacă vreți pe modul întunecat, o să arate așa. Acesta a fost Notebook LM. Super, mega, mega, mega fain. Mie îmi place foarte mult. Impresionant, așa este? Dragii mei, nu lăsați volumul de muncă să vă sperie și să vă fure timpul. Uneltele există. Important nu este să știm toate funcțiile unui soft. Important este să știm să le punem la treabă pentru noi. Sper ca prin această cafea de digitalizare să vă dau curajul să folosiți inteligența artificială în folosul vostru ca să vă ușureze viața. Voi ce ați face dacă ați avea 2 ore în plus timp liber pentru voi în fiecare zi? Aștept răspunsul vostru în comentarii. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine la Cafeaua de Digitalizare. Vă invit să vă abonați la canalul de YouTube Clau Academy dacă încă nu ați făcut-o și vă invit, bineînțeles, la următoarea Cafea de Digitalizare. Până atunci să aveți zile senine și cu bucurie! Mulțumim că ați urmărit Cafeaua de Digitalizare. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul Clau Academy și să activați clopoțelul.